Bună ziua, bine v-am găsit la primul meu episod din Skyblock. Sunt în companie de Trollicraft, un boschetar care l-am dobândit pe mapă. Și astăzi să facem un video de Skyblock pe un server MKX. Toată lumea l-are, cred. Deci să luăm tot din chest. Și tai lemn. Hai să tăiem lemn. O să fie un început foarte greu. Plecă-mă deci. Stai cu minte! Zi și tu ceva. Zi ceva! Și eu am... Da, și... Fiecare parte a lui, mie nu fiecare în același loc, bă. Uite, cum vedeți, am o capă care am luat-o gratuit. Să-mi iau pe aia cea mai bună. El, cum vedeți, el n-are, că pe ea are o sabie de boschetar, care nici nu e șmecheră. Deci... Bă, măcar am capă, bă. Măcar am capă, idiot, dacă e deștept. Bă, cum vine asta? Mai avem în... Ok. Bă, dar lasă-mă și tu! Rus, ia-i tu, să faci un generator. Că nu mai știu cum. Sau știu, nu mai știu. Dă și mie piatră. Dă și mie piatră. Știi să faci un generator, nu? Ia și să, că nu prea mai știu. Ia și dăm ce înapoi. Sau barte, sau crasnițe, bă, sau ce era. Tot ce am grijă. Văd și eu. Bă, hai grijă! Așa. Știți că era să cad la 10%. Vezi că... Stai că mă aduc minez eu. Cam. Bă, da. Bă, dar e prost regeneratorul ăsta, că cade cât un labă. Uite, acum îl luai. Dar unde l-au făcut și ăsta regeneratorul în pământ? Nu, unde să facă atâtea? Pământ, trebuia ei să-și facă un pământ. Hai. Că de capul meu, băi, că cam aș pe regeneratorul, măi. Eu nu mai fac, gata. Ce ia pică? Fete. Că nu mai se poate. Dacă pierzi semene, tot îți trebuie. Și mai nevezi. Lasă plantați. Față. Dar zici și tu ceva. Bă. Nu te aud. Așa. Deci ce vreau să fac, stai că am uitat. Facem 8 minute, nu facem mai mult de 8 minute. Da, bă, am făcut 4. M-am omorât pentru că nu mai aveam mâncare, bine că mai aveam mâncare. O mai fac.
Am zis. Așa. Unde ești? Ce mă? Mamă, ce prost era să cad în iarnă la lavă. Și acum minează. Ce te ține să nu minezi? Unde ai făcut regeneratorul? Care e regeneratorul? Că nu mai înțeleg nimic pe aici. Da, cam prea trebuie să sari. Bă, da, prost, a stupat așa, pa. E prost, rău de tot. Da, acum mai facem regeneratorul, idiotul, idiotul. Mai faci. Mor, bă, te omor, dacă e să nu mai te... Frate, uite ce făcuși, cum mai facem noi regenerat? Vezi și tu, măcar avem o găleată. Bă, ești prost rău. Da, bă, prea târziu, frate, pierdul un pic, e din cauza ta. Taci! Că m-aș și nervaș. Că pierdul un pic, e din cauza ta. Și nu mai mor, nu. Unde e pickaxe-ul de lemn? Da, cum era ăștia? Nu mai da, copile! Stai, fă și tu ceva. Nu. Scuzați-mă pentru el, e prea boschetar. M-am mâncat din mapă și... Nu prea cunosc. Ce ai făcut? Bă, dar ești prost în videoclip, o să apară ăsta. Bă, tu ești cu ecu. În videoclip să vezi cum apare ăsta. Ești prost. Dacă o să-mi fie vocea subțiată, înseamnă că e de la microfon și asta stai și tu și fai ceva și tu. Stai, mă, cu minte. Că nu faci nimic. Taci. Dar vorbește și tu mai tare, că nu te aude nimeni. Nu, frate. Nu mai... Da. Nu mai dai. Sper să-i pickaxe de lemn. Câte nu tine. Deci, câte vine... Oh, am făcut mob. Nu, ăștia. Deci, vină cu să încheiem. Asta a fost cam cu tot episodul. N-am făcut nimic interesant din cauza lui. Stai, mă, cum uite, că am o grămadă de lucruri la mine mor. Copile, nu mai da. Gata! Am murit. Măcar am salvat itemele din cauza ta. Idiotul. Și cam asta a fost cu tot episodul. Ne vedem în episodul... Oh, pardon. Ne vedem în episodul al doilea. Pa, pa!